Nou episod cu mașini, alături cu un bebe și începem. Start. Acum am un Jeep, dar Jeep-ul ăla nu prea pot să fac cu el pe aici. Așa. Da, nu uitați, apăsați butonul de like. Și abonați-vă și scrieți-mi și mie în comentarii dacă mai vreți să facem videoclipuri cu mașini. Dați pe clopoțel. Așa ușurel, ca să nu cădem. Dar nu mai am pe beatul acela care vă ziceam. V-am zis eu că l-am omorât. Așa. N-am mai făcut episoade de atunci cu capra. Maxim vreo lună, două. N-am mai filmat. Wow, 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 wow. Dar nu știu cum să trec de astea. Scrieți în comentarii, cred că o să mă chinui. Nu. Au. Astea mâine le urăsc rău de tot. Că pot să fac asta. Și mamă, ce mi-am trurtit-o. S-a făcut peperi. Uite. Cred că o să dau înapoi. Sau cred că intru pe altă mapă. Sau nu, sau da, intru pe o mapă. No. Giulia. Așa, intrăm pe o nouă mapă frumoasă. Cred că cu tot aceeași mașină. Intrăm pe aceasta. Și începem. Go. Așa, să așteptăm. Așa. Și începem și noi aceasta. Asta e foarte distractivă dacă vreți să știți. Jocul dacă îl vreți, scrieți în comentarii ca să vi-l zic. Așa, să mergem pe scândru. Sau ce-o fi asta? Așa bănuț. Hop! A reușit. Viteză turbo, pa! Mamă, dar ce accident am făcut la final. Dar chele sunt foarte, foarte bune. Să iau cheia aceasta. Ui, sărind pe lac. Cred că încerc și eu aceasta. Op. Dar am un lag. Nu prea. Așa. Să iau și eu să ban. Și începem. Start. Wow.
O să-mi iasă, o să-mi iasă, o să-mi iasă. Nu o să-mi iasă. Dar n-am avut multă viteză. Că altfel mi ieșea. Vă dați seama că sunt alături cu lângă un bebeluș. Lângă un bebeluș. Ia, hai. Da gura! Termină, gata. Nu mai trebuie să veni. Și începem. Hai la scris. Așa. Începem să sărim pe obstacole. Nu! Mamă! Ce mi-a tras mâna. Mi-a tras-o. Ui! Să termine ăla și s-a dus să scrie. Și începem. Da, mami, dar nu mă te băga, că ești... Oprește-l odată! O să arăt tati, cum tu aici. Jur dacă nu i-a arăt tati. Ia termină! Jur, cu comentariile de prost. Că dacă te poți să citești, nu citești, dar stai să mănânci cat în gură la ăla acolo. Gata, ăsta